Agenda de vară. Agenda de vară a exprimat un proiect important pentru tot ce înseamnă mediul academic ieșean, pentru că am avut o oportunitate reală de a împărtăși tot ceea ce înseamnă structură de viziune a unor obiective de strategie națională, internațională, mondială, ce privește toată integrarea particulară a unor dezvoltări de țară, unor dezvoltări de principiu, dezvoltări reale. Oportunitatea unor studenți dintr-un mediu academic de a defini tot ceea ce înseamnă un spațiu real de timp mediu în care au avut șansa de a prelua o serie de tot ce înseamnă informații reale, de a le transpune pentru o convingere justificată a lor, pentru o corelare directă între tot ceea ce înseamnă real și tot ceea ce înseamnă o structură normală. Pentru că nu întotdeauna avem posibilitățile de a distinge ceea ce înseamnă normal și, hai să spunem, real. Statutul de justificare al vieții nu este întotdeauna cel pe care ne-am dorit. Dar studenții noștri, tot ceea ce înseamnă resursa umană educată aici, a avut posibilitatea asta. Prin transpunerea unor obiective la o scară de un standard justificat, prin niște lectori care au contribuit la o bună, să spunem, justificare educativă a celor care au împlinit, înglobat tot ceea ce înseamnă proiectul ăsta. Trăim o globalizare, trăim o viziune, trebuie să ne uniformizăm tot ceea ce înseamnă viziunea, informația, gândirea pentru a reda la rândul nostru și a fi o voce reală, justificată pentru tot ceea ce înseamnă, să spunem, mediul socio-intelectual, mediul socio-uman, mediul să spunem, urban. Pentru că asta am urmărit. O dezvoltare durabilă, o viziune a unor elemente, o viziune a unor timpuri reale, de adaptabilitate reală. Ca, să spunem, tutore acestui proiect, mi exprim o mulțumire reală pentru tot ceea ce înseamnă o resursă financiară, o resursă de timp, o resursă și o disponibilitate în cadrul parteneriatului de care am beneficiat sau a beneficiat proiectul. Mulțumesc și rămas de oră! Bună ziua, numele meu este Veleșcu Ionuț, iar în cadrul proiectului Shaping Shared Cities am participat în calitate de mentor, având plăcerea și onoarea de a prezenta 3 dintre cele 17 obiective de dezvoltare durabilă, și anume 2, 6 și 12, foamete zero, apă și sanitație, respectiv consum și producție sustenabilă. În cadrul proiectului Agenda 2030 am avut plăcerea de a învăța pentru mine și la rândul meu să învăț cei 40 de participanți despre problemele globale privind obiectivele de dezvoltare durabilă. Împreună cu participanții am încercat să găsim soluții atât la nivel individual, la nivel național, cât și la nivel global privind cele 17 obiective. Consider o acțiune foarte benefică atât pentru mine cât și pentru cei care au participat și consider că ar trebui efectuate mai multe astfel de școli în vederea împărtășirii și găsirii de soluții benefice umanității. Shaping Shared Cities. Bună, mă numesc Roxana Rațu, am fost lector în cadrul proiectului Agenda 2030. Am avut plăcerea de a prezenta 2 obiective, obiectivul 4 și obiectivul 13. În obiectivul 4 am vorbit despre educația de calitate, nu numai la nivel național, ci și la nivel european, cât și nivel global, iar în obiectivul 13 despre schimbările climatice. Ne-am propus prin aceste obiective să reușim să creștem gradul de conștientizare a tinerilor studenți asupra marilor defecte care se produc la nivel național, cât și la nivel global. Spunem noi că am reușit și sperăm ca pe viitor ei să reușească să se implice pentru a contribui cu toții la aceste schimbări. În cadrul educației de calitate am reușit să clarificăm și să punem în evidență niște statistici
legate de marile probleme care sunt la nivel național în special, despre analfabeții funcționali și cât și despre copiii care nu reușesc să frecventeze școlile. Am pus în evidență o bună parte din instituțiile de școlarizare care ar trebui să aibă foarte multe lucruri cât să le poată care să vină în sprijinul elevilor, dar încă avem un deficit destul de mare și pe această zonă. Iar în cadrul obiectivului 13, cel legat de schimbările climatice, ne-am încercat să vedem cu ce putem veni în soluționarea acestor probleme și cum am putea fiecare dintre noi să contribuim pentru o țară mai puțin poluată și pentru un oraș cât mai curat și mai puțin poluat. Bună ziua, numele meu este Alexandru Robu. Am avut ocazia și oportunitatea la finalul acestei veri 2019 să fac parte din implementarea proiectului Agenda 2030, constând în aprofundarea și explicarea celor 17 obiective de dezvoltare durabilă către studenții de la facultățile Universității de Științe Agricole și Medicină Veterinară Ion Ionescu de la Brad din Iași. Am fost unul dintre trainerii cooptați în această activitate. Am susținut 3 dintre cele 17 obiective și deși, la fel precum colegii mei, tot traineri, suntem familiarizați în mare cu aceste obiective de dezvoltare durabilă și implementarea lor la nivel global, continental, român și regional, da? A fost o provocare să ne actualizăm, să ne punem la curent cu cele mai noi informații din acest domeniu pentru a veni și a prezenta studenților cele mai noi noutăți, cele mai noi demersuri în ceea ce privește implementarea acestor obiective. Astfel, primul obiectiv prezentat de mine a fost cel legat de energie accesibilă și curată, în care am făcut o radiografie, să-i spunem, o radiografie a situației actuale în ceea ce privește utilizarea energiei regenerabile și în ce mod Organizația Națiunilor Unite, prin întrunirile și prin deciziile pe care le-a luat, a ajuns să ne influențeze viața pozitiv tuturor nouă, da, consumatorilor și populației, și ce demersuri a făcut pentru a proteja mediul și pentru a contribui la dezvoltarea durabilă. Un alt obiectiv de dezvoltare durabilă prezentat a fost cel legat de situația infrastructurii, astfel încât am făcut o comparație, pe de o parte, în ceea ce privește infrastructura din România cu cea din Europa și din Europa geografică și Uniunea Europeană, iar pe de altă parte, care sunt în acest moment intențiile în ceea ce privește dezvoltarea acestei infrastructuri reliente, ca să citim din obiectivul respectiv. A fost de foarte bun augur prezentarea și susținerea acestor traininguri în fața studenților, pentru că studenții sunt viitori factori de opinie, să le spunem așa. Informația adresată lor este de natură să se propage în familiile, între prietenilor, în cercurile lor din rețelele sociale și așa mai departe, astfel încât am considerat foarte eficientă prezentarea și transpunerea acestor informații către un grup de studenți, cei mai meritoși dintre studenții facultăților noastre, ca la rândul lor să povestească mai departe prietenilor lor. Suntem deschiși pe viitor să derulăm astfel la colaborări cu diferite organizații care sunt interesate să disperseze informațiile în ordinul studenților sau altor grupuri țintă, să le spunem așa, din țară, din regiune sau la nivel național. Suntem o serie de cadre didactice aici la universitatea noastră
Predăm numeroase discipline care se suprapun ca predare în ceea ce privește cu obiectivele de dezvoltare rurală, cele 17 obiective propuse, cum ar fi din disciplinele noastre, cum ar fi managementul mediului, managementul proiectelor de dezvoltare durabilă, managementul resurselor umane. Suntem oricând binevoitori să primim orice fel de colaborări sau vizite din partea unor organizații autohtone sau străine pentru a detalia o serie sau a fructifica o serie de colaborări în acest sens. Vă mulțumim frumos! În primul rând, mă bucur foarte mult că am participat la școala de vară Agenda 2030, pentru că am avut posibilitatea, cu ajutorul trainerilor, să-mi fac o imagine de ansamblu asupra tuturor necesităților lumii de astăzi și tuturor problemelor care există la nivel mondial. Nu aș putea spune că un anumit obiectiv este cel mai important, deoarece fiecare dintre cele 17 obiective este important pentru domeniul lui de activitate, iar din această cauză nu pot spune că un obiectiv sau două sunt cele mai importante. Fiecare dintre ele este la fel de important după părerea mea. Ca urmare a acestei școli de vară la care am participat, am reușit să înțeleg mai bine ceea ce se întâmplă în spațiul public, în media. Am observat, cunoscând cele 17 obiective, datorită faptului că ne-au fost prezentate foarte clar, am observat în media o atenție deosebită. Am observat în media că se acordă o atenție deosebită acestor 17 obiective la fiecare nivel din societate și pentru fiecare domeniu. Am observat că autoritățile publice, în special, sunt focusate pe îndeplinirea acestor 17 obiective. Mă numesc Mădălina, am participat în cadrul proiectului Agenda 2030 la școala de vară în calitate de student. A fost un proiect care a însemnat pentru noi o bogăție de informații noi, o bogăție de informații care într-adevăr ne vor dezvolta durabil. Cu siguranță toate obiectivele și-au importanța lor, însă pe departe, ca și student în căutarea viitorului, mi-a atras atenția obiectivul numărul 8, legat de decența în muncă și creșterea economică, pentru că în continuare consider că sunt probleme în acest sens. A fost o experiență minunată în care ne-am emoționat la problemele legate de sărăcie și de foamete, am râs, am dezbătut și am încercat să găsim soluții pentru dezvoltarea noastră durabilă. Mulțumesc! Mă numesc Vițega Daniela și am participat în cadrul proiectului în calitate de student. Mă bucur foarte mult că am avut oportunitatea să particip la acest proiect. Am învățat foarte multe despre toate obiectivele și consider că toate cele 17 obiective sunt foarte importante, dar un impact asupra mea a avut obiectivul legat de infrastructură, pentru că în țara noastră este foarte multă nevoie de infrastructură, și educația, pentru că am aflat foarte multe despre nevoile educaționale din țara noastră și nu numai. Participarea mea în cadrul acestui proiect, care a fost realizat în parteneriat cu Universitatea de Științe Agricole și Medicină Veterinară Ion Ionescu de la Brad din Iași, alături de Shaping Fair Cities, m-a ajutat să înțeleg mai mult despre sustenabilitatea și cum putem dezvolta
orașul nostru în care locuim și nu numai. Am învățat despre problemele ce sunt la nivel global, dar și local, iar din cele 17 obiective, cele mai importante pentru mine sunt obiectivele numărul 4, numărul 13 și numărul 11. Numărul 11 are legătură cu inovația și infrastructura în orașul nostru și nu numai, iar din urma acestui proiect am început să împărtășesc și prietenilor mei informațiile pe care le-am aflat în cadrul proiectului. Bună! Am participat în cadrul Agendei 2030 în calitate de student. Consider că toate cele 17 obiective au avut un impact asupra culturii mele generale și datorită mie, prietenii mei sunt mult mai informați legat de egalitatea de gen, despre sărăcie și multe alte obiective. Unul dintre obiectivele care mi-a atras atenția a fost obiectivul numărul 4. Prin acesta am înțeles că nu toți oamenii au acces la educație și îmi doresc să le acord mai multă importanță și atunci când întâlnesc pe cineva care nu este pe drumul care trebuie și nu știe ce drum să aleagă, să meargă la universitate, să studieze. Am observat că în celelalte țări există foarte multe zone defavorizate și fiecare dintre noi trebuie să-și cunoască dreptul de a studia și de a fi educat. Hello, my name is Theodor Postolaki, and during this summer school I had the occasion to learn a lot about the SDGs, the Sustainable Development Goals, and one of them, the most interesting and fascinating about it, I found it the infrastructure one, that for our city, for example, the green spaces are very important for the people and of course for the environment, that helps not only our health, our social lives and interacting with other people, but also the economy of the city. Like, there are going to be a lot of tourists if there is a good infrastructure, and let's say that even good transportation could bring food to other people, so it's kind of interrelated with other SDGs, like, let's say, no hunger, because if there's no good infrastructure, the food cannot be deposited or transported to other people, which is very important. And let's say that another good goal to being aware is that a lot of people suffer from relative hunger or extreme hunger. That is a big problem, not only locally but globally, in the global plan. So this is a very good idea to express to other people, because not everybody knows that, let's say, a person has some problems, like they suffer from relative hunger because they are poor, and this helps to acknowledge the fact that we have to help other people and empathize them. This is a very good summer school that really broadened my knowledge, my point of view. Energie curată și accesibilă. Fără sărăcie. Foamete zero. Parteneriate globale. Educație de calitate. O viață terestră justificată. Egalitate de gen. Shaping Fair Cities. Consum și producții responsabile. Acțiune climatică. Noi suntem Agenda 2030!